Domnilor și domnilor, nu se poate așa ceva. Ne urmărește, hai să fugim. Baba, nu se poate, nu se poate, vă rog. Și domnilor, ia vorbește tu. Domnilor și domnilor, uitați și fantoma lui Harry Potter. Auziți, domnilor și domnilor, cum face Harry Potter după ultima luptă? Domnilor și domnilor, uitați, nu se poate așa ceva. Aici e casa dărâmată, bântuită după 2000. Nu se poate! Fantoma lui Michael Jackson! Fugiți! Nu se poate! Fantoma lui Michael Jackson! Nu se poate! Uitați casa bântuită! Nu se poate, domnilor! Fugiți! Nu se poate! Fugiți! Uitați, domnilor și domnilor, lumina groazei! Decât aici putem să stăm aici, să nu ne mănânce, că vine fantomele și ne omoară, nu suportă lumina. Aici apă, uitați apa. Auziți, domnilor, curge, apă, nu se poate, intrăm în casa groazei, nu se poate așa ceva, zi fratele meu ceva, ne mănâncă! Opa, nu se poate, s-au stins luminile! S-a luat curentul! Domnilor și domnilor, nu se poate, haide mă, s-a luat curentul! Nu se...